The national team of Romania. Yes, bună Hello. Seara, băieți. Locul întâi în grupă, cum vă simțiți? Foarte bine. Extraordinar. Cum vă numiți? Adrian. Adrian, la ce echipă joci? În afară de naționala României. FCX, la Victory. FCX? Foarte tare. Foarte tare. Ce grupă sunteți? Sunt în Liga 3AB. Bun. Fii atent. Bănel, pune o întrebare să-i dăm niște premii. Cine a marcat golul 4 cu Andorra? Golul 4 cu Andorra? E unul din preferații lui Bănel. Gândește. Nu, stai puțin că am un lapsus. Cine a marcat golul 4 cu Andorra? Cu Andorra. Șut. Gândește. Coman. Hai, bun. Primești din partea noastră două invitații. Două invitații la Muzeul Fotbalului. Și îți mai dăm din partea Albinii Prasa un voucher de 500 de lei cadou, să-ți cumperi un ceas Tissot. 500 de lei reducerea. Care mai poate o diferență mică sau mare, cum, în funcție de cum îți place ție sau cât de scump să fie? Da. Și atunci... Nu prea să-ți cumpe la Tissot, dar te descurci, că am joci la Naționala României, numai diurna, cred că... Cât era diurna, Bănel, la Naționala? Pe era 25 de dolari. 25 de dolari? Da. Serios? Și la ce junior, eu vorbesc de când eram eu. Nu, la Naționala Mare zic cât era diurnă. Nu mai știu, cred că 100. 100? 100 de, de dolari. 100 de dolari? Ia eu, nu mai știu. Mergeai 10 zile în cantonament, veneai cu 1000 de euro. Aveai garantat 1000, serios. Seara cu băieții și... Nu, no, și 100 de dolari. Dat pe drumuri, pe familie, îți dai seama, la mine sunt și mulți frați, adică aveți 10. E bine, să vedem cât o fi diurnă acum la Națională, cred că s-a mai mărit. Cred că s-a dus la 200. 200. Nu știu exact, dar e cam puțin. Nu am fost curios, cred că la dar eu am luat 100. Da, bun. Pe timpul meu am luat 100. Da. Pe zi. Deci diurna pe zi la Națională ți-am dat-o cu voucherul ăla. Mulțumim tare mult, rămâneți cu noi.